Nici n-am mai văzut așa plătică mare. Așa, să vrea. Iată. Uite ce ari mare are. Nici n-am mai văzut așa plătică mare. 3-4 kg bucată. La plimbare, apa a înghețat, pare bognă, dar din păcate nu e nici de copcă, nici de lotcă. Așa că fericim câteva animăluțe. Din aici, fetiță, da, fetiță, aia era de eu spun aici. Uite aici, în colțul ăsta. Așa, fetiță, bra, iată aici. Foarte important să le mai ajutăm și pe ele în perioada asta rece, altfel nu prea rezistă. Eu le mai dau peste tot pe unde trec, mai împart câte o mânuță de mâncare. Treaba cu pescuitul e cam tragică în perioada asta, cel puțin pe aici prin București și prin împrejurim. Chiar mi-a trimis un amic azi din tren o filmare, era pe la, stați așa cum se numea, domne, Mostiștea. Acolo nici nu era înghețat, culmea. Ciudată treaba anul ăsta cu gheața asta. Am înțeles, am văzut niște forumuri pe net, cum că ar fi ieșit cineva, zicea, uite aici am mai primit o pisicuță, bravo, pe semne că mai sunt oameni omenoși. Bravo, mă, pisică, frumoasă a ieșit. Frumos cotoi, bravo, bravo. Da, și zicea cineva că ar fi ieșit pe Dridu și pe Znagov la copcă. Cred că mă voi duce și o să verific duminică. Nu mai rezist și azi aveam de gând să ies la pescuit, dar ce credeți? Nu sunt liberule pe nicăieri. Deoarece nu pot să intre nici cu barca, nici pe gheață să scoată. De asta topicul zilei de azi, ca să vorbim în cuvinte de-astea dichisite, va fi nici de copcă, nici de lotcă. Eu cred că am devenit un pic adict cu YouTube-ul ăsta, n-am astâmpăr, așa că în episodul de azi voi face un mix de imagini de pe unde am mai fost eu pe la apă. Vreau să vă prezint și un camping, chiar mă gândeam, v-am zis cum se încălzește, să ies cu mașinuța aia mea, cu T4, prin țară. Am mai făcut eu un tur al țării, dar
cam deznădejde pe la noi cu campingurile. Găsești câte unul bun, două care lasă de dorit și tot așa. Nu mai zicem de infrastructură, drumuri și alte cele, că am fost o dată, nici nu mai țin minte cum se numea zona aia, pe la lacul Sfânta Ana, dacă nu mă înșel. Bă, frate, deci de la Făgăraș până acolo am făcut vreo 3 ore, era îngrozitor drumul. Ce 3 ore, cred că mai bine, vreo 5. Am ajuns frânt pe net, totul bine și frumos. Când am ajuns acolo, nu puteai să stai, nici nu vreau să mai descriu. Ideea e că asta e pe la noi. Mi-aș dori tare mult să se mai dezvolte partea asta de campinguri și să ne putem bucura și noi de priveliștea țării noastre, care e cu mult peste multe alte priveliști. Natura pe noi ne-a înzestrat, a fost darnică, dar noi nu prea o protejăm, asta e mai rău. Nici nu am mai filmat în partea asta aici la Stăvilar, deci de o săptămână e genocid. Dar vorba lungă, sărăcia omului. Hai să vedem pe unde mai ne plimbăm și azi. Păunițe, ce frumoase sunt. Puțină spiritualitate nu strică și pe ziua de azi. Mănăstirea Plumbuita. A fost o zi foarte plăcută pentru mine până la urmă. Aparent începuse plictisitoare, dar până la urmă am luat buna decizie de a ieși la o plimbare. Chiar dacă nu putem să pescuim, ne putem bucura din plin de puțină mișcare, de peisaje. Vedeți și voi ce mănăstire putem avea chiar aici, în inima cartierului Colentina. Ai zice că ești undeva într-o zonă de munte, nu știu, o mănăstire extraordinar de bine întreținută și frumoasă. Dacă e un lucru care îl apreciez extraordinar când vine
vine vorba de biserică, ăsta e cum știu ei a manageria toate. Stați așa că nu mă pot concentra, că mi-e frică să nu fac un patinaj mai puțin artistic. Cum știu ei să-și protejeze resursele, să-și pună în valoare fiecare locșor în parte. Dacă ar face și guvernul chestia asta, am fi departe rău de tot. Dar nu vreau să vorbesc despre chestiile astea. Important e că ne-am bucurat și azi. Vom avea noi vecini pe aici. Nu știu dacă să mă bucur sau nu. Vor fi câteva sute de noi mașini care probabil vor crea un ambuteiaj îngrozitor. Asta e. Știți și voi cum se dau autorizațiile pe la noi. Uite că deja partea asta de lac e dezghețată. Mult păsăret. Ieri din astea, probabil fiind prea ușoare, le face să nu mai migreze, să stea aici pe teritoriu. Totodată probabil le și priește, că se mulțesc. Eu nu mă deranjează deloc. Nu fac astea atâta rău cât facem noi. Tot am auzit discuții și cu cormoranii și cu astea. Bă, nu zic că n-ar mai trebui ținuți în frâu, ca să zic așa. Dar nu cred eu că sunt eu o problemă așa de mare. Comparativ cu omul, cred că răul care îl fac ei e de undeva la 10%, poate, nici atât. Dar ce să mai zicem. Scopul meu și singurul mesaj pe care vreau să-l transmit cu acest canal de YouTube, nimic mai simplu decât să încercăm să fim în armonie cu natura. Și așa și pescuitul în sine, dacă stai să te gândești, îți ascute niște instincte mai primitive, ca să zic așa, de vânător, mie tocmai asta îmi place, că oarecum mă întorc un pic la origini. Nu vreau să fiu prea filozof. Vreau să zic că și pescuitul în sine, dacă stai să analizezi, faci puțin rău, înțepi niște pești, poate și prăjești. Una peste alta. A fost o zi frumoasă. Sper că v-ați bucurat și voi împreună cu mine. Dacă nu vă place, faceți abstracție, nu mai îmi ziceți de rău nimic. N-are rost, nu schimbați nimic. Mentalitatea mea la 42 de ani, tot asta va rămâne. Sper că peste câteva zile să se facă și gheața asta măcar la 10 cm, dacă nu pe aici, măcar în prejurul Bucureștiului. Chiar mi-aș dori un pescuit la copcă, dar să fie măcar caz, măcar 2-3 grade, dacă nu mai multe. Aici are gheața 2 cm, n-ai nicio șansă. Chiar am văzut ieri un cățel mai năzdrăvan care s-a suit pe gheață și s-a rupt gheața cu el, dar noroc că a reușit să iasă repejor la mal. Ce să vă mai zic, o să opresc filmarea, nu vreau să mai filmez în partea cealaltă la braconieri. Până la urmă îi înțeleg și pe ei. Îi înțeleg, mult spus. Mai ales că suntem lăsați să pescuim la liber. Era frumos să pescuim fiecare cu o undiță, cu o lansetă, când prins bine, când nu prins iară bine. Dacă am avea puțină răbdare la cât pește am văzut eu zilele astea aici, credeți-mă că în 2 ani de zile cu o undicioară ar fi prins fiecare 2-3 kg de pește fără mari bătăi de cap. Da, stai. Poate pe mulți îi ajută și 1 kg 2 de pește. Poate dacă mai vinde și mai ia 10-20 de lei, pentru el contează. Dar că e bine sau nu, știm cu toți că nu prea e. Păi ce să vă zic, domnilor, toate cele bune.